mă întreba. Bună! Am început și al 3-lea episod din Clubul Minerilor. Mysticui, Da? de unde, Doamne, ai casca aia de diamant, că te mănânc? Păi am găsit diamante. Ce știu? Bă, și tu nu ai putut să-mi lași? Nu ți-am lăsat. Bă, Mysticui, serios? Și noi facem server și tu nu-mi lași? Bă, doar pentru o cască măcar. Da, bine, stai puțin. Bine, eu mă duc să fac pe ăla de... Până atunci adu-mi tu casca aia înapoi, că te mănânc dacă nu mi-l aduci. Omor în momentul ăsta. Bine, domnul Walcar. Bă, eu sunt regele Walker pentru tine. Da, adică ăsta. Glumesc. Pretenții, domnul. Bă, glumesc, stai liniștit, că glumesc, da. Bă, Ți-am făcut rost? da? Unde ai găsit tu diamante? Oricum, lasă. Tu adu-mi cască, că după sunt ok. Ce trebuia să facem? Da. Lasă. Ia uite. Nu, trebuia să facem... Domnul Wilker. Uite aici ți de reculegere pentru... Unde? Ok. Domnul Walker. Ăsta e Stai. Aruncă sau nu nimic. Stai tu un pic. Aici. Așa, bun, deci așteaptă un pic să pun și o ușiță aia acolo. Dar unde e ușița? Chiar. Bă, ai aruncat tu ușița de acolo? Nu, mă. Tu ai luat-o, n-ai luat-o. Nu, n-am luat nicio ușiță. No, bine, hai să iau și fac ușița. Bun, să văd cât e ușița. Nu mai trebuie niște bețe. Domnul Walker, poți să sparg lemnele astea, blocurile astea? Nu, stai. Că trebuie să aduc și apă. Bă, unde-i găleata? Dar ai făcut o găleată? Da. Uai, și... Na. Deci nu avem cum să... Stai că mă duc eu. Du-te, du-te... Sau, las că mă duc eu înapoi să sap. Lasă că mă duc eu. Nu, lasă, bă. Hai că mergem la jungle, că am zis că mergem la... Păi du-te tu. Dar în ce mine ai fost? Ai pus torțe? Păi asta am zis, că lasă-mă pe mine, că mă duc eu, că știu unde e, ui. Aici ai, pe aici. Unde? Pe aici. Unde e, că nu te văd. Te-am văzut că o mișcat ceva sus, dar... Nu te mai văd, lasă. Hai, încoace înapoi. Bă, să faci noapte. Du-te, bă. Bă, vorbesc serios. Bă, nu. I'm sorry. Bă, eu mă duc să tai lemne, mă duc să văd dacă găsi niște... Asta... Pa. Bă, Mysticui, când ai vrea să facem și noi un vlog, dar din asta, nu știu, am zis că și eu să ne apucăm de un, să zic, un CSGO sau un, nu știu, să zicem, un joc cu carbone, să jucăm cu oricum o să fie și single player și multiplayer, deci spectatori să nu vă supărați că o să fac video fără mine și un video fără el. O să avem fiecare diferit. Oi. Melon! Am găsit melon. Și cât. Avem ce mânca, mă. Păi ce ți-am zis că mă duc după lemne de jungle? Doar că nu mă duc după lemne de jungle, mă duc să
explorez și un pic, știi? Să văd dacă mai găsesc un copac. A, da, stai. Îți copaci mai mici, le tai pe alții. Știi că am zis că vreau să iau un pic de lemne de jungle wood pentru că voi face o fermă de nu de pumpkins, de cocoa beans și o să fie mai fain. Mi se pare că am văzut cocoa beans. Da, nu, melon am văzut. Și cât? Bă, ne putem face fermă de melon. Vrei? Deci am... Oi. Cam 10 cuburi de... Să văd. Băi, am găsit trandafiri. Bine, aduci niște trandafiri. Bă, am un pic de lag din cauza ta, cred. Nu știu. Nu, din cauza că Poate. așa sunt. Dacă, na, vedeți că se oprește direct video, am ceva de făcut la stări, la cameră și va dura ceva și atunci am zis că acum o să facem și noi un episod simplu și poate pe mâine o să facem un video de 20 de minute și după iar un video. Un vlog aș vrea să facem după ce ne apucăm de, să zicem, după ce facem vreo 10 like-uri, cel mult. Cocoa beans, cocoa beans. Și cocoa beans, 3 bucăți. Unde ești? Eu am plecat, mă, eu ți-am zis că merg la copacul ăla mare, știi? Ești acolo? Bine, eu mă duc acum de acolo și mă cam pierdut pe aici, să știi, deci nu mă mai găsești. Ce noroc pe mine că nu o să distrugem noi copacul ăla înalt. S-a înțeles, așa-i? Bă, nu veni! Am găsit o oaie. Am găsit cocoa beans. Ouch. 3 cocoa beans copți. Avem 9 cocoa beans. 12. 13. Bă, ce m-ai speriat. 16 cocoa beans. Bă, hai că să faci noapte. Că la a mea o să vede foarte, foarte repede noaptea. Nu știu la tine, dar oricum, video ăsta, sau nu chiar video ăsta, al câtelea video ai vrea să facem podul, ca să ne fie un pic mai ușor. Facem un episodul ăsta? Da? Na bun. Na bun. Dar Mysticui, nu știu ce să facem. No, se pare că Mysticui va reveni peste 50 minute pentru că are o problemă cu chestiile lui de școală și altele. Și să ne apucăm de casă. Vezi că avem deja și nu știu de ce. Se pare că a ieșit un pic, o să pun un pic pe pauză și o să revenim. Bun, am revenit, Mysticui pe aici, undeva pe aici. Bă, se pare că Mysticui a murit. Și am găsit... N-a murit Mysticui. Da, și am găsit, nu știu cum, am găsit niște diamante, armuri de diamond. Armuri? Mhm.